Cât e mult ce? De ce sună? Da? Ce faci în rețele? Ce fac eu? Nu ține cu noi. Cristel, vezi pe chiar la el. Da, era. Îmi trece căcarea. Eu cred că foaie deranjat, nea Cristele. Îți dau un patru ăsta? Hai să mică. Da. Fără băgeală. Stai cu mică. Pauză? Hai să împachetăm alea, să vedem. Și după aia fumăm toți pe țigarii, nu? Hai, Mica. Mai